Decizie revoltătoare a magistraților de la Tribunalul Galați. Preotul acuzat de violuri repetate asupra unei minore a fost plasat sub control judiciar după doar câteva zile de arest. Individul aproape a scăpat de acuzații după ce infracțiunea a fost mușamalizată de procurorul de caz. Iuliana Bazalic are detalii despre caz. Bună seara, Iuliana, te ascultăm! Bun găsit! Clericul fusese arestat în urmă cu 2 săptămâni de judecătoria Galați, însă acum tribunalul a decis punerea lui în libertate sub control judiciar. Preotul Emil Aurelian Oprișan din Foltești, care era și profesor de religie la școala din localitate, este acuzat că ar fi întreținut relații sexuale cu o elevă de doar 13 ani, pe care o ajuta să-și depună dosarul de înscriere la liceu. Faptele s-ar fi petrecut în urmă cu un an, iar relațiile dintre cei doi s-ar fi consumat atât în mașina personală a preotului, cât și în casa parohială. La vremea respectivă, cazul a fost preluat de prim procurorul Nicolae Valerian Cuzi, arestat și el recent pentru că ar fi încercat să mușamalizeze cazul și să-l scape basma curată pe preot. Acum, în urma deciziei tribunalului, clericul nu are voie să părăsească teritoriul României fără încuviințarea procurorilor și nici să predea ca profesor în vreo școală.